aici, în stadiul ședinței. Biroul permanent a Parlamentului stabilește ordinea de zi și convocarea ședințelor și venim aici în zilele de ședință ale Parlamentului când spunem de, în discuții, în dezbatere aceste proiecte de lege. Eu aici vă lunea este o zi de plecare în teritoriu, deputații, noi avem un grafic care nu avem un raion doar unii, plecăm de fiecare dată, acolo ne asistă colegii noștri și ne spun unii trebuie să mergem la întâlniri, cine ne-a solicitat, tot forme diferite, ori mergem în colectiv sau oricare avem ore de primire acolo într-o încăperie, dacă solicită. Marța este zi de audieri publici, când facem dezbateri în cerc larg, comisii de organizații dezbateri, sunt mese rotunde pe domenii, organizate de ministerii respective. Miercuri avem și zi de ședință în comisii, ședința fracțiunilor care decide pregătirea legilor, suntem pregătiți să votăm, nu votăm, cum, acuzat. Și joia și vineri avem ședință în Parlament. Acesta este grafic. Eu accept două întrebări foarte scurte, pentru că deja mi s-a arătat. Am o întrebare la dumneavoastră care nu e legat atât de Parlament, după cât... Care este opinia dumneavoastră în legătură, unica șansa noastră pentru a ne integra în Uniunea Europeană? Care este, după părerea dumneavoastră? Reieșind din probleme care avem în Republica Moldova. Da. Sigur că, în afară de faptul să ajustăm legislația și să o respectăm, să luptăm cu corupția, să avem curaj să respectăm, cum a spus, legislația și toate standardele europene. Acolo, aici mă refer și la respectarea libertăților fundamentale ale omului, la libertatea presiei. Și știți că primii pași s-au făcut. Noi am obținut acest drept de a călători fără viză, fără regim de viză. Și trebuie să apreciem acest lucru, că ni s-a oferit poate în avans, pentru că am demonstrat că putem face lucruri bune. Acum, eu știu unde dumneavoastră, pentru că am fost aceste întrebări, este una de serviciu așa la această etapă și eu am spus și vă răspund cum am și răspuns. Făcând abstracție că sunt deputat și iau decizii, votez legi, sunt cetățean al Republicii Moldova, un simplu cetățean și îmi doresc și eu ca această, să avem răspuns la întrebarea. Și sper cu atât mai mult, așa cum mi spun unii, că ar fi posibil ca acești bani să fie găsiți și returnați în Republica Moldova. Eu îmi doresc și eu ca toți dumneavoastră acest lucru. Și priestul în pușcat stăți, care îți vinoveți să răspund. Toți, eu nu zic din pușcat, pentru că... Am spus doar două, pentru că... Domnilor, asta nu e întrebare, dar eu am o dorință. Aș vrea ca drapelul moldovenesc în multe colțuri a lumii să, corect, să fluture. În vânt european, în vânt american, să fluture mulți ani înainte, mii de ani. Eu singur venit aici să o spiți, m-am născut în Moldova și am avut o ocazie, acum splin de emoții, vreau în patru versuri să mă explic. Poate, da? Emoții. Numai aici eu simt mândria cei mai mare aici, la suflet mă simt mai ușor, numai aici, pe meleagurile natale, nu în vis, într-adevăr, eu zbor. Mulțumim! Eu cred că toți trăim un sentiment de mândrie când sportivii noștri ne fac faima, câștig cele mai complicate competiții, când drapelul nostru a fost înălțat pe muntele Everest. Tocmai de aceea aceste activități care s-au organizat astăzi este și pentru educarea spiritului civic, pentru dragoste și pentru patriotismul care trebuie să-l avem. Și ceea ce a spus dumneavoastră este pur adevăr. Hai spuneți. Aș vrea să știu de ce deputații noștri în Parlament vorbesc în limba străină și nu vorbesc în limba țării. Pentru că Parlamentul acceptă Rusia astăzi.
fiindcă Parlamentul acceptă prostia asta, aia ca de ce? Eu... Aldi Candru, știu. Nu trebuie să spuneți... Uitați, am vorbit de valorile europene, așa? Am vorbit de valorile europene, eu am fost de multe ori, am fost în delegația Republica Moldova Uniunea Europeană și am fost prezentă și am ascultat în această sală un discut în diferite limbi și există traducători și sloganul Uniunii Europene este prin diversitate spre unitate. Eu nu zic că nu trebuie să, pentru că, cu adevărat, sunt cheltuieli suplimentare pentru traducerea și, dar vreau să vă spun, eu trec și peste aceste cheltuieli, mi-e milă și de ei, dacă zic așa într-un sens, pentru că nu înțeleg, eu în comisia din care fac parte sunt câteva persoane care nu înțeleg limba română și ei nu pot... Problema lor personală, trebuie să știi limba. Eu când am zis, mi-e milă, credeți cum sunt ei, un deputat care stă la ședință și nu înțelege despre ce este vorba. Asta este problema lor, dar este problema noastră. Pentru că, știți, este ușor să diminuăm. Dar vreau să vă spun că în primii ani de independență se făcea foarte mult pentru a învăța limba română. Pe urmă... Și n-am mai vrut să învețe. Și ei n-au vrut să învețe. Asta este o problemă. Noi avem, dacă o să începem să discutăm, unul o să zic că are o părere, altul altă părere. Eu trebuie să fiu o persoană imparțială. Eu sunt obligat să fiu imparțial și să-l arăt și cel care vorbește în limba rusă, pentru că avem cei care au venit din Găgăuzea și vorbesc doar rusa și nu cunosc limba, dar noi în Găgăuzea nu am investit și este vina. Nu, eu nu pot vorbi. Dați-mi voi ultima întrebare și atât. Plecăm. Dumneavoastră, credeți sau nu credeți că doar cu unirea putem să rezolvăm întrebarea noastră cea mare? Nu mă puneți să vă răspund întrebări provocatoare, pentru că Republica Moldova este un stat suveran, independent. Independent cu armată străină? Este mai presus decât toate. Sondajele ne arată și eu regret, dar asta este separarea aceasta, cam egal la egal. Cei care vor integrarea cu regret, sunt foarte mulți care vor în Uniunea Vamală, cei care vor în Uniunea Europeană, la fel, adică sunt cam la egal cu dar unirea, dacă vă referiți la unirea cu România, da. Știți care sunt rezultatul sondajului. Și aici răspunsul este de la sine. Eu nu pot să mă pronunț acum și strig remunire, când 8-9% din cetățeni vor această unire. Da, dacă este o idee bună, să și ia amploare, oamenii să facă această lege. Eu doresc, la moment, relații bune cu vecinii noștri, cu toți vecinii noștri, suntem obligați să dezvoltăm aceste relații. Mulțumesc statului, inclusiv român, pentru toate susținerile în formă de proiecte, granturi, suport logistic, pentru cooperarea cu care o avem și demonstrăm că suntem buni vecini, ne respectăm statalitatea și ne respectăm independența la acest moment. Asta doamna Stratan, dar zic că cu, adică acum, cu întrebarea cu armata 14 din Transnistria, când? Inima tălălăiesc cu vorba, dar nimic cu fapta. Eu nu multe declarații și a ministrii German. Și mai întâi a domnului... Dar domnul ei a demisionat. Cum a demisionat? Doamna Natalia Germa, ce vorbiți dumneavoastră? A avut curaj această ministră de externe să facă de această declarație de cerere, de retragerea și de scoaterea armatei de la o altă tribună și am avut și alți demnitari. Asta este o problemă. Știți că acest conflict s-a, sigur că a început de la prezența acestei armatei. Este o sarcină noastră comună. Sper că venirea și a domnului Osipov în fruntea sau în funcția de vicepremier pe problemele reintegrării și inclusiv care se ocupă cu Transnistria, să avantăm, să mergem mult mai departe decât am dat. Așa, nu ne dă voi să ne exprimăm. Normal. Două întrebări și atât. Și președintele țării face primire 2 ori în rezidența sa. Ar fi bine să fie o tradiție și la noi. Ceva am început, deja sunt primii pași.
fiecare an, adică nu o dată la 5 ani, Vă mulțumim, o zi bună! Doamna! Deja v-am ales pe voi, dacă zice. Da, nu. Noi deja v-am ales, voi ne-ați înnecat în râpă. După părerea mea, nu e o deranjare foarte mare că ai spus chestia asta pentru ei. Da. Dar 91 nu degeaba oamenii au ieșit în marea, în piața Marea Adunării Naționale, că nu ne unim cu românii. Da? Ne-am dus dintr-o parte și vrem să ne ducem în altă parte. Și acum care e părerea noastră? Să fim așa cum suntem la moment. Să fim așa? Da. Acum cum suntem distruși la moment, suntem furați și... da. Ei vor ce fac din noi la moment. Ia ca de ce. Își pot permite prea multe la moment ei. Din cauza asta. Da. Tot dumneavoastră ați fost și Nu, de unde e flag? De unde e flag? Cine dă flaguri aici? Poftim unul. Da, nu, aveți două? Da, poftim. Mersi mult. Plăcere. Eu asta e ideea. De ce nu dăm flag? Putem să tindem spre mai bine, așa cum suntem stat suveran și doar cu o conducere mai adecvată. De acord. Dar de unde să iei conducere? Fiți atenți, Noi facem, dăm votul. Să dau un exemplu simplu, dar foarte simplu. Noi fiind vreo 10-20 de frați, să bagă cineva peste noi, vor cineva să ne încalce drepturile noastre, nu se bagă. Asta e tot. Că dacă noi să fim, ce fac ei la moment? Ei nu vor nici cu rușă, nici cu România. Nu vor cu nimeni, nici cu Europa. Ei vor să stea aia ca așa cum stau acum. Că acum e tare condenabil. Tare condenabil. Găsați că oameni, într-adevăr, așa care au furat un miliard, să-l întoarcă când își fac ceva. Când să-l întoarcă? Nu să-l întoarcă. Dacă nu ne unim, nu-l întoarcă. Asta e. Ei conduc justiția, ei conduc tot. Cum să-l întoarcă dacă tot e? Pentru că noi suntem așa, cum ne facem așa, ne fac și ei cu noi. În Libia, în țările astea, nu le-a plăcut conducerea. O venit, o ieșit la proteste. Noi la Moldova nimeni nu ies la proteste. Iese socialiștii și fac proteste că nu le place ceva din conducere. Iese comunistul, nu le place la tine. Ce scuze că vă întreb, faceți parte din un partid oritare sau nu? Sunt student anul 1999. Eu vă dau un sfat să mai analizați lucrurile așa în general cum stau ele. Ca să știți cum stă situația la moment. Asta este. Da. În momentul dacă noi o să nas întreprindem nișo populația simplă. Eu la asta și mă refer. Să iasă în piața Marea Adunării și să fac proteste și să iasă ei și să spună unde s-au dus, ce au făcut. La asta și mă refer. Eu să răspund numai atunci când... Dacă după a trecut o perioadă de guvernare și fac un raport la toată populația ca și în timp de 4 ani de zile ce s-au făcut în țara asta. Bine, vă mulțumesc. O zi bună. El m-a trimis la moastră. Hai să mergem. Hai. Mergem?
Hai să mergem. Lasă-l filmat, doamne, ce zic.